Bună, dragilor! Bine ați venit la un nou tutorial pe canalul meu. În acest tutorial am să decorez 3 ouă pe care le putem folosi în diferite aranjamente pentru sărbătorile de Paște. Pentru acestea am folosit următoarele materiale: ouă de polistiren, vopsele acrilice, pene, carton și sârmă plușată. Vă doresc o vizionare plăcută!
Dragilor, aici se încheie acest tutorial, sper că a fost interesant. Iar dacă v-a plăcut această idee, un like este binevenit. Sau puteți să îmi spuneți părerea voastră în secțiunea de comentarii. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă ca să îmi fiți în continuare alături și nu uitați să activați clopoțelul de notificări ca să nu ratați niciun tutorial. Vă mulțumesc și vă îmbrățișez cu drag la următorul tutorial.